0. 11, încă. Zi mai repede. 11. A doua. 0. 0. 1. 0. 12. Hap, nu? 0. 3. 12. Cât? Viteza. 3, a doua. 0. 11, 1. 12. 0. Hap. 3. 13. Hap, 3. 9. 9. 12. 3. Viteza. 3. 0. Întâia. 3. Încă 9. 3. Întâia. 0. 3. Încă. 13. Încă 3. 9. 3 ora ce? Ora. 3. Viteza? Întâia. Viteza, nu. Maria. Zi din 3. coadă. Deci acum e 6. Ora 6. Da. Întâia. 0. Hap. Maria. Maria, zi de stânga. Hap. Gata?